pentru Miresica, pentru părinții ei, sufletul și viața ei, pentru ce dedică la fel, pentru Nașu, pentru Nașa, pentru Marius Tănase, pentru Jimmy, domnul Mielu, domnul Gani și toată lumea prezentă. Îmi cer scuze dacă stau cu spatele, să vă trăiască copiii și familie. Pentru toți invitații și pentru părinții, la toată lumea, așa cum a spus, piesa asta frumoasă care e făcută de mine. Pentru toți părinții din By Studio Chipurici. Lui și tăicuțului, cei mai buni părinți din lume, să ne dea Dumnezeu fericire. Na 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 na. Iau ce zice. O mamă poate simți supărarea la copii. O, pe când mă supără ceva, o, prima simte mama mea. Din partea lui Marius Tănase, pentru Geta, măicuța lui, și pentru Florica, mama lui Nașa Mare, să-i dea Dumnezeu sănătate. Ia-o-s. O, mama, poate simți supărarea la copii. Doamne, când mă supărge, prima simte mama mea. Nimeni pe lume nu țin mai mult ca mama. Din partea lui Nașu, pentru toate mamele din lume, să rămână să-i dea Dumnezeu. Ia-o-ți. Nimeni pe lume nu ține. Din partea lui Claudiu Reblea, pentru părinții lui cei mai scump, să le dea Dumnezeu fericire. Pentru Gică și Florina, să le dea Dumnezeu. Din partea lui soacra mică, pentru fetele ei, să le dea Dumnezeu sănătate. Ia-o-ți. Nimeni pe lume nu ține. De la Nașu, pentru Nașa Mare și pentru măicuța ei, mai mult ca mama din, ca și cuvântul când strige mama. O spinte ca orice rană. Am o vorbă de când eram mic, partea lui Florin, pentru toate mamele, la toată lumea, pentru Gigel, tăicuțului, viața lui, Studio Chipurici. Și pentru tăicuțul meu, pentru Ștefan Sărmâna, și pentru toată lumea, pe o milioane se trăiască părinții lui și familia. Haveți! Am o vorbă de când eram mic, orice rană poate vindeca. Unde pune mâna ea?
partea lui Alberto pentru măicuța lui care nu doarme până nu vine el acasă. 2 milioane să-i dea Dumnezeu fericire. Ia auzi. Of, mamă bună, mamă dragă, mai ferit de foc și de apă, te las afară ca să-mi cumperi mie țoară. Tot din partea lui Claudiu Reblea, pentru părinții lui Gica și Florina, să le dea Dumnezeu fericire. Și ultima strofă mai am și eu, urmează și varianta a doua pentru toți stații. Ne cere mii de scuze, spune Narcis și Ștefan, tăicuțul meu. Avem și noi 2 strofe. Pentru Mitel, Dumnezeu să-l odihnească. Pentru cumnatul lui Mituș. Și pentru cea mai supărată, pentru surioara lui. După strofa asta, așa cum s-a lăsat. De la Marius Tănase pentru mama lui cu mătrul lui, pentru Maria și bineînțeles pentru domnul Mitel. Ia auzi. Ce zice vorbele? În viață, cu cât trec ani, ne sucește mintea banii. Oricât de mulți ai avea, să nu uiți de mama ta. E o vorbă care spune. Din partea lui Ginerică pentru măicuța lui, soacra mare, să-i dea Dumnezeu. Ia-o-s. Din partea lui Maria pentru Mitel, Dumnezeu să-l odihnească. Ia-o-s. E o vorbă care spune, mama-i unică pe lume, nici bani, nici averea, nu valorează cât ea. Atențiune! Din partea lui Marian pentru Mitel, Dumnezeu să-l odihnească. Și o strofă specială pentru Mitel. Și pentru Maria, soția lui Mitel. Ia-o-s. Mare dor m-a luat de el, m-a luat dorul de mine, arde inimii, mi-a luat mine. Oh, nu e Doamne lângă mine. Atențiune! Pentru tăticul lui, pentru Mitel și pentru mămica Maria, cea mai supărată de la băiatul. Ia-o-s. De la Albert, pentru tăticul lui, care nu va uita niciodată. Da. Ia-o-s. Din partea lui Titel, pentru Maria, pentru cea mai îndurerată femeie și pentru băiatul lui Mitel, pentru Albert, 5 milioane. Ia-o-s. Albert! Și eu 2 vorbe. Cer scuze, nu vreau să stric atmosfera, doar 2 cuvinte. Și bineînțeles, din partea lui Marius Tănase, vorbele astea, din partea lui Hari și de la toți băieți. De la Albert, pentru tăticul lui, tăticul Mitel,
care nu-l va uita niciodată. By Studio Chipurici. Din partea lui Mitel, vorbele astea care spun legendele nu mor niciodată. Dumnezeu să-l odinească. Ia-uzi. Ce greu e când nu ai uitat, parcă nu ai mâna dreaptă, te uiți în stânga și-n dreapta, și aștept să vină. Din partea lui Nașu Mare, vorbele astea valabile și pentru cumnatul lui Franco, Dumnezeu să-l odihnească. Da, care cu sufletul cu noi, îmi spune Nașu Mare. Ia auzi, Albert. Un tată înseamnă bază, orice-ar fi, nu cedează. Dumnezeule din cer, Dumnezeule din cer, să ai grijă de tata Mitel. Din partea lui Paul pentru Mitel, Dumnezeu să-l odinească. Nepotul lui, de la Mădălina pentru tăicuțul ei, pentru primarul, pentru sufletul și viața. Din partea lui Miresica de la Florentina, pentru unchiul lor, pentru Mitel, unchiul, Dumnezeu să-l odinească. Ia uzi. Ce zice vorbele astea? Doamne, ție îți cer părerea, cu ce se alină durerea. Sufletul meu nu mai poate, Doamne, Tu le știi pe toate. Niciodată n-am să uit, pe cea mai tată n-am avut. M-a luat dorul de el, tăicuțul meu mite. Am o vorbă de când eram mic, ca tatăl meu nu e nimic. Orice rană poate vindeca, unde pune el mâna. Din partea lui Generică, pentru primarul nostru, pentru Maria și pentru toți copiii și nepoții lor, și pentru Mitel, Dumnezeu să-l odihnească.